Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia! Astăzi facem un nou episod din seria Cum te vede acum persoana care te-a rănit. Așadar, este dedicată celor dintre voi care sunt interesați de o anumită persoană cu care poate ați avut un conflict, o persoană cu care poate nu mai comunicați sau o persoană de care v-ați despărțit. Și vă invit să alegeți cel puțin una dintre cele trei variante. Avem aici grupul 1 cu tarotul Înțelepciunea Îngerilor, grupul 2 cu tarotul Opozițiilor și grupul 3 cu tarotul Spiritual. Este o citire generală, colectivă, vă rog să luați de aici doar ceea ce rezonează și de asemenea este o citire fără timp, adică e relevant momentul în care ascultați acest mesaj. Și acum începem cu grupul 1. Sunt aici cu grupul 1, cu cei dintre voi care au ales tarotul Înțelepciunea Îngerilor și vom explora împreună cum te vede acum persoana care te-a rănit. Vom începe cu acest oracol, oracolul energiei și haideți să vedem. Cum te vede această persoană acum? Cum vezi tu acum această persoană? Și ce se întâmplă aici, între voi doi? Și iată, energia acestui bărbat gânditor. Vorbim despre această persoană despre care tu întrebi astăzi, ascultătorule. Adică aici avem pe cineva care este cu gândul la tine. Vorbim aici despre o persoană care a fost destul de schimbătoare, cel puțin în ultimele luni sau până la momentul în care ați încetat să vorbiți, perioada de dinainte. Vorbim despre o persoană care, iată, urmărește ceva. Observați că persoana asta ține în mână un cristal, de ca și cum ar vrea să capete claritate. Și poate că ceea ce nu înțelege în momentul ăsta această persoană în legătură cu tine este de ce te-ai îndepărtat, de ce ai plecat. Sau ceea ce regândește această persoană acum poate să fie propria plecare, propria ieșire din viața ta. Și bineînțeles că mesajele astea se aplică specific în funcție de cazul fiecăruia dintre voi. În energia ta, ascultătorule, vorbim despre strategie. Iar asta poate însemna că tu ai un plan bine pus la punct, conform căruia persoana asta nu va reuși prea ușor să se mai apropie de tine, sau tu te poți gândi că această persoană își face o anumită strategie, că lucrează la ceva. Ceea ce este interesant în faza asta este că niciunul dintre voi doi nu e împăcat cu varianta despărțirii sau niciunul dintre voi doi nu a ajuns în acel punct în care să spună relația asta chiar s-a terminat și nu va mai fi nimic. Pentru că pare că există un canal deschis între voi doi. Ceea ce vă separă este o plecare sau o decizie a cuiva de a pleca sau de a se îndepărta, dar ceea ce vă ține cumva împreună în mod subtil sunt gândurile voastre unul față de celălalt, întrebările voastre unul față de celălalt și în același timp o oarecare situație care nu a fost încă discutată. Există ceva ce nu este închis.
în această poveste. Și mă întreb cum rezonează cu voi până acum. Au apărut următoarele cifre: 3, 6, 9, 23, 10, 20, 13, 18 sau am mai avea aici posibil persoane născute pe 21 sau pe 27. Voi continua să dau detalii despre cifre, despre semne zodiacale pe parcursul acestei citiri, pe măsură ce ele îmi sar în ochi. Așadar, o situație neînchisă aici. Avem ceva care încă e prezent fără să fie poate prezent în viața reală sau fără să fie vizibil, fără să-l vedeți încă direct. Haideți să explorăm în continuare și folosim acum tarotul. Cum te vede acum persoana care te-a rănit? Interesantă această arcană. Care arată o fetiță mergând către școală, de ca și cum această persoană vede inocența ta sau de ca și cum această persoană vede intențiile tale bune. Așadar, există o anumită delicatețe sau gingășie pe care această persoană le percepe în legătură cu tine, ascultătorule, și există un soi de părere de rău în același timp. O părere de rău care pare să însoțească această persoană, mai ales seara sau noaptea. Probabil că în momentele în care această persoană reușește să stea singură, face cumva spațiu pentru gândurile sale referitoare la tine, ascultătorule, pentru amintirile pe care le are cu tine. Și ce mai vede această persoană sau ce își închipuie în legătură cu tine în momentul ăsta ar fi că tu înveți ceva, studiezi ceva, te-ai apucat de ceva, ai de dat un examen sau că pur și simplu ai învățat multe și parcă simte cumva că a pierdut ritmul. Cineva a rămas în spate, care se uită cumva spre tine, ascultătorule, tu fiind mult mai în față și întrebându-se cum ar putea să învețe ceea ce ai învățat tu, cum ar putea să facă ceea ce ai făcut tu ca să ajungi la această performanță, ca să evoluezi, ca să fii o câștigătoare sau un câștigător. Ca energie a relației, interesant că a apărut roata norocului și aici vorbim despre o relație surprinzătoare, cu susuri și cu josuri, cu multe elemente neprevăzute, cu diverse răzgândiri sau schimbări de situație, iar felul în care tu vezi acum această persoană, iată, are legătură cu această postură meditativă, adică e ca și cum tu, ascultătorule, ai nevoie de timp ca să procesezi ceea ce s-a întâmplat, ai nevoie de ritmul tău în care să digeri conflictul pe care l-ai avut cu această persoană,
sau motivele care au dus la îndepărtarea voastră, unul față de celălalt, în funcție de situația în care vă aflați. Așadar, e ca și cum tu în momentul ăsta ai spune că vrei să-ți iei o pauză de la a te mai gândi la el sau la ea. Poate că unii dintre voi își planifică o plecare, o vacanță. Poate că aveți nevoie pur și simplu de tăcere și de stat voi cu voi înșivă sau voi cu voi însevă pentru a putea integra niște lucruri, da? Pentru a putea trage niște concluzii în primul rând și apoi pentru a lua cumva o poziție vis-a-vis de această persoană. Așadar, e ca și cum tu acum ești în curs de așezare și nu vrei să te grăbești către o anumită direcție, dintr-o anumită direcție, da? Sau să tragi cine știe ce concluzii, sau să iei o decizie finală. Și e de asemenea interesant că în energia acestei persoane avem acest drum de parcurs și fetița asta, da, care este în mers. Ceea ce înseamnă că persoana asta probabil că ar putea încerca să facă niște pași către tine. Sau începe, da, pentru că avem aici un as, suntem la început. Poate că persoana asta începe să parcurgă drumul către tine din nou, în timp ce tu mai degrabă privești în interior. Și poate că ai nevoie să știi de ce s-au întâmplat anumite lucruri și poate că te întrebi, ascultătorile, de asemenea, care a fost aportul tău, adică unde ai greșit tu de s-a întâmplat așa. Poate că n-ai avut suficientă răbdare sau ai avut prea multă bunăvoință arătată acestei persoane sau n-ai fost hotărât sau hotărâtă de la început sau te-ai pus prea mult la dispoziția lui sau a ei. Poți să ai tot felul de gânduri și tocmai de aici și această nevoie de a te așeza undeva într-un loc liniștit, ferit și să privești ce se întâmplă în interiorul tău. Probabil că nu știi în momentul ăsta ce anume îți dorești de la această persoană. Poate că nu știi în momentul ăsta dacă mai vrei ceva de la el sau de la ea. Poate că ai obosit să tot încerci să repari sau să schimbi această persoană. Poate că toate aceste elemente de neprevăzut te-au consumat, te-au adus poate la capătul puterilor sau poate că pur și simplu nu vrei să mai faci nimic tu și să lași cumva situația asta să se desfășoare natural, cumva la mâna forțelor exterioare, de ca și cum ai lăsat totul în mâna sorții sau de ca și cum ai spune, Doamne, ocupă-te tu de situația asta că eu nu mai găsesc o cale și nu știu ce să fac cu această situație. Așadar, avem aici o postură detașată din partea ta, ascultătorule, și spuneam, această călătorie pe care posibil această persoană o începe către tine, dar și lucruri pe care această persoană le are de învățat. Și mă gândesc dacă nu cumva situația asta în care vă găsiți voi astăzi ar fi un bun prilej pentru această persoană să tragă de acolo niște concluzii, să tragă niște învățăminte, să schimbe ceva. Și tu cred că te întrebi ce ai putea să schimbi? Haideți să vedem mai departe. Până acum a apărut cineva din Săgetător. De asemenea, am putea avea pe cineva din Gemeni
sau din Vărsător. Am putea avea pe cineva de asemenea din Taur. Haideți să vedem tot din acest oracol al energiei. Iată, femeia care ține o inimă versus femeia care ține o monedă. Interesantă această întâlnire. Și aici în mijloc, wow! În mijloc e bărbatul care ține o inimă. Și prima întrebare care mi-apare aici este dacă această persoană a trebuit să aleagă între tine și altcineva. Sau dacă tu, ascultătorule, a trebuit să alegi între această persoană și altcineva. Pentru situațiile sentimentale, în anumite cazuri, aici vorbim despre un triunghi amoros. Pare, indiferent de situație, că e de natură sentimentală sau poate persoana asta e, eu știu, un prieten, o rudă. Pare că a existat o anumită rivalitate. O rivalitate între două persoane care își doreau același lucru și n-aveau cum să împartă lucrul acela. Mă întreb de asemenea dacă a existat rivalitate între tine și această persoană despre care întrebi. Și mă mai întreb de asemenea dacă tu, ascultătorule, ai oferit acestei persoane mult din punct de vedere emoțional și în același timp ai arătat că simți lucruri pentru el sau pentru ea cu fapte, cu acțiuni concrete. Și dacă această persoană ți-a declarat ceea ce simte pentru tine, însă a rămas mai mult acolo, la nivel declarativ, dacă a îmbrățișat mai mult cuvintele decât faptele. Și spuneam că, iată, avem acest bărbat în centrul citirii care ține acea inimă, iar asta înseamnă că energia masculină din această poveste încă nu și-a declarat până la capăt sentimentele, că mai are lucruri de spus, că are de mărturisit în fața ta niște aspecte. De ca și cum în felul ăsta ar putea să se deblocheze dintr-o situație pe care o simte prea apăsătoare. Oarecum rezonează cu voi. Aici avem interacțiuni dintre două semne de pământ. O interacțiune dintre un semn de pământ și un semn de apă. O interacțiune dintre două semne de aer. O interacțiune dintre un semn de foc și un semn de aer. Avem de asemenea persoane care ar putea să fie născute joi, marți, sâmbătă sau luni. Haideți să vedem mai departe. În energia ta, ascultătorule, avem indecizia. Iar asta se leagă de ceea ce apărea la începutul citirii, că tu ai nevoie de spațiu, ai nevoie de timp, ca să înțelegi cum să te poziționezi în povestea asta. Dacă să reiei legătura cu această persoană sau să investești mai departe. În energia acestei persoane avem această ușă larg deschisă către vindecare și fericire. Însă vindecarea sau fericirea acestei persoane cumva, iată, depind de răbdarea sa. E ca și cum
această persoană trebuie să demonstreze că are în primul rând răbdare ca să poată să ajungă undeva. Poate că lecția pentru această persoană aici ar fi să nu mai fie impulsivă. Poate că lecția pentru această persoană ar fi să nu mai bată cu pumnul în masă. Sau poate că lecția ar fi să nu mai fie încăpățânat sau încăpățânată. În orice caz, ceea ce apare aici pregnant este că această persoană așteaptă momentul potrivit sau contextul potrivit pentru a intra în contact cu tine. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine. Sunt aici cu grupul 2, cu cei dintre voi care au ales tarotul opozițiilor și explorăm împreună cum te vede acum persoana care te-a rănit. Începem cu oracolul energiei. Cum te vede acum această persoană? Cum vezi tu această persoană? Și ce apare între tine și el sau ea? Posibilități, iată, și o grămadă de uși deschise. Ușa asta este închisă, dar aici avem și multe uși deschise, în poziții neobișnuite. Și probabil că este genul de conexiune care te face să te gândești la foarte multe variante, ascultătorule. Pare să fie genul de conexiune pe care nu o înțelegi. Și interesant că această persoană te vede prin prisma acestui înger al echilibrului. Adică ceea ce apreciază el sau ea la tine foarte mult este abordarea ta. Felul în care nu te pierzi în extreme. Faptul că nu te grăbești să judeci lucrurile în alb și negru. Apreciază calmul tău, așezarea ta. Pare că această persoană are o părere bună despre tine în momentul ăsta. Iar tu ești pe gânduri. Probabil că această persoană îți vine des în minte și poate că în același timp alegi să nu rămâi cu gândul la el sau la ea, pentru că spatele tău în momentul ăsta totuși este întors față de aceste două cărți. Așadar, cred că tu în momentul ăsta ai nevoie de un soi de schiță logică. Ai nevoie să ți se explice ce s-a întâmplat și de ce s-a întâmplat. Ai nevoie să înțelegi de ce persoana asta s-a comportat de multe ori pe dos. De ce a construit o ușă
pe unde, de exemplu, n-ar fi putut să intre. Sau de ce a transformat ușa în fereastră și fereastra în ușă, de ce a dărâmat niște porți, sau de ce a colorat lucrurile într-un anume fel, de ce a dat o anumită tentă poveștii voastre. Cred că ai nevoie de claritate în momentul ăsta și cred că această persoană caută la tine o abordare binevoitoare sau speră cel puțin că va găsi la tine înțelegere și că va găsi la tine acel echilibru pe care cred că i l-ai tot arătat de-a lungul timpului. Haideți să vedem ce apare mai departe din tarot. Bun. Energie feminină predominantă, adică un nivel de nestructurare în relație, iar asta înseamnă că probabil v-au fost încălcate limitele de multe ori, probabil că ați făcut multe compromisuri, probabil că tu, ascultătorule, ai mers până în pânzele albe ca să păstrezi această persoană în viața ta sau ca să-i faci loc în viața ta, în alte cazuri. Și aici vorbim despre o persoană care se plânge mult. Persoana asta despre care întrebi tu își creează tot felul de probleme, intră în tot felul de situații complicate și apoi se plânge. Și de multe ori caută sprijin, caută suport, caută alinare. Le caută în tine, ascultătorule. Și în energia ta apare acest turn. Iar asta înseamnă că tu vrei să pui totul la pământ. Și tu nu mai vrei nimic din ce a fost cu această persoană, ci vrei, dacă ar fi posibil, să dărâmi tot și să dai șansa unei noi construcții între tine și această persoană. Însă nu ești prea sigur sau sigură dacă este posibil. Și în timp ce această persoană speră să vină către tine, cerându-ți din nou poate un sfat, cerându-ți timp sau implicare, pe tine nu te mai văd dispus sau dispusă să faci același lucru, pentru că tu vrei să schimbi ordinea existentă și există multă determinare în energia ta acum. Și mă întreb cum rezonează cu tine. Avem până acum pe cineva din Pești, Rac sau Scorpion. Avem pe cineva din Leu sau Berbec. Avem de asemenea o interacțiune între două semne de apă sau o interacțiune dintre un semn de apă și un semn de aer sau o interacțiune dintre un semn de foc și un semn de pământ sau două persoane într-un semn de foc. Așadar, oare ce așteaptă de la tine această persoană?
Haideți să vedem în continuare. În primul rând, tu, ascultătorule, aștepți să afli ceva. Vrei să te apropii de un anume adevăr pe care îl intuiești. Această persoană așteaptă o călătorie. Sau, poate, similar cu citirea de la grupul 1, vorbim despre cineva care începe să facă din nou pași către tine și te poți trezi cu un mesaj de la această persoană. Îți poate spune că este dor de tine, că ar vrea să mai trăiască cu tine lucrurile așa cum le-a trăit la un moment dat, că a văzut niște poze cu tine sau cu voi doi și și-a adus aminte de momentul ăla sau de vacanța aia sau de ceva frumos pe care l-ați trăit împreună. Și în mijlocul conexiunii, ideea asta de grup, mulțime, comunitate. În anumite cazuri e ca și cum persoana asta așteaptă să te întâlnească undeva într-un spațiu public unde știe că vei fi. Unde ca și cum pune la cale ceva de genul ăsta. Eu știu, poate ai declarat că mergi la un eveniment și persoana asta a văzut sau a auzit de la cineva și a zis o să fiu și eu prezent sau prezent acolo și hai că poate în felul ăsta reușim să reparăm câte ceva. Deci există un anumit plan din partea acestei persoane, poate că nu e pus la punct 100%, însă această călătorie arată ideea mișcării, arată niște pași pe care această persoană îi poate face în legătură cu tine, ascultătorule, deși s-ar putea să nu-ți dea de înțeles, e interesantă poziționarea personajului, pentru că, iată, ține felinarul aici, către dreapta, iar asta înseamnă că e ca și cum vrea să facă lumină în legătură cu tine și vrea să afle niște lucruri, dar în același timp se uită către stânga. Adică de ca și cum n-ar avea treabă cu ceea ce caută. Sau cel puțin într-o primă fază ar putea să transmită așa niște mesaje ambivalente. Și da, există niște secrete aici încă. Avem și 2, da? Care poate trimite la energia Marii Preotese. Adică ceva n-a fost încă dezvăluit, n-a fost vorbit, nu s-au pus toate cărțile pe masă. Dar e ca și cum secretul ăsta vă împinge, de fapt, unul către celălalt. De ca și cum și tu și această persoană încă aveți nevoie să declarați ceva, să descoperiți ceva, să puneți cumva degetul pe rană. Asta îmi apare în legătură cu situația voastră. Haideți să vedem mai departe din tarot. Iată, energia carului. Deloc surprinzător, pentru că îl avem pe 7 indicat de asemenea aici. Aici e cineva din rac, dacă nu a apărut deja, dacă n-am menționat deja. Rac, cineva din Fecioară, cineva din Leu, 3 arcane majore. O pauză instalată în relația voastră. Nevoie de claritate de ambele părți, da? Felinar, felinar. 7-l ăsta e o dorință de a acționa rapid.
7-le ăsta are legătură cu mișcarea. 7 are legătură cu cineva care încearcă să-și strunească emoția și gândurile. Pare că mintea ar trage această persoană într-o direcție, pe când sentimentele ar trage această persoană în direcția opusă. Și atunci trebuie să încerce să mențină controlul și să nu fie aruncat sau aruncată afară din car. Acest eremit poate să anunțe găsirea unor răspunsuri. Acest eremit poate să arate ceva ce se întâmplă seara. Poate să fie o discuție, poate să fie o întâlnire. De ca și cum lucrurile nu vor rămâne îngropate, de ca și cum secretul ăla care tot apare aici nu va rămâne ascuns în piatră, ci va fi adus la suprafață, va fi discutat, ceva va fi pus la punct. Iar asta ar putea să aducă o stare de bine și în tine, ascultătorule, poate și în această persoană. Și în același timp, iată, cineva care se înarmează cu suficient curaj să deschidă gura leului, să îmblânzească bestia, să apuce taurul de coarne. Iar asta, într-adevăr, poate să întărească ceea ce apăruse, și anume că veți avea, cel mai probabil, ocazia să vorbiți și să puneți la punct niște aspecte. Să explicați fiecare dintre voi ce motivație a avut, dar mai mult decât atât, ce a durut de s-a ajuns în situația asta. 3 arcane majore înseamnă că există potențialul unei schimbări în acest raport. 3 arcane majore indică un posibil punct de cotitură în relația voastră. Și simt că e vorba despre a vă da la o parte fricile sau cumva a vă da la o parte punctele de vedere diferite, da? Apropo de alb și de negru, pentru a încerca să abordați cu înțelepciune această situație. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare, să ai grijă de tine! Grupul 3, cei dintre voi care au ales tarotul spiritual. Cum te vede acum persoana care te-a rănit? Și vom începe cu aceste cărți din oracolul energiei. Cum te vede acum această persoană? Cum vezi tu acum această persoană? Ce apare între tine și această persoană? Tu ai vrea, ascultătorule, să ți se facă dreptate. Parcă și această persoană caută propria doză de dreptate. Dar ceea ce sare în ochi în primul rând aici este dezamăgirea profundă pe care tu o simți față de această persoană.
Adică tu consideri că această persoană s-a prefăcut, că una ți-a arătat și alta a demonstrat. Tu consideri că această persoană nu a fost sinceră. Tu consideri că această persoană a avut niște interese proprii, ascunse, cel mai probabil, și că a urmărit acele interese, probabil o anumită perioadă de timp, după care și-a făcut bagajul, și-a plecat și în bagajul ăla n-a pus doar lucrurile proprii, a mai pus și de ale tale. Și mă întreb cum rezonează cu voi, pentru că pare că tu, ascultătorule, te simți nu doar trădat și dezamăgit, sau trădată și dezamăgită, ci și luată cumva peste picior. Iar în același timp, în energia acestei persoane, iată, Victoria. Așa te vede pe tine. Adică persoana asta nu vede dezamăgirea ta, nu vede rana, vede că ție îți merge bine sau că ai succes sau că ești susținut sau susținută de tot felul de oameni, dragi, apropiați. Simt că există ceva ce această persoană invidiază în legătură cu tine în momentul ăsta. Și spuneam că probabil tu, ascultătorule, ai nevoie să ți se facă dreptate în situația asta. Și că în același timp și persoana asta consideră că are propria porție de dreptate. Își caută și el sau ea dreptatea. Sau se gândește că a făcut anumite lucruri bune pentru tine pe care nu le-ai apreciat nici tu. Cam pe aici mi se pare că suntem în momentul ăsta. Și vorbim despre cineva dintr-un semn de foc sau vorbim despre cineva dintr-un semn de aer. Sau o interacțiune între un semn de aer și un semn de foc. Până acum, o să vedem ce mai apare pe parcurs. Haideți să vedem în continuare. Persoana asta consideră că lumea se deschide în fața ta. Consideră că ți se așterne lumea la picioare odată cu decizia pe care ai luat-o. Adică asta înseamnă că persoana asta observă schimbarea ta de atitudine, de exemplu, ascultătorule. Și observă că spatele tău este întors și că ești pe cale să te îmbarci într-o anumită călătorie și nu știe încotro o vei lua. Habar n-are încotro vei merge. Aici mai avem indiciul cuiva din Vărsător sau am mai putea avea pe cineva din Capricorn. Îngerul puterii, energia care apare aici în mijlocul acestei conexiuni. Și tu, ascultătorule, care te gândești că această persoană ar pleca de asemenea în lumea largă, dar poarta nu este încă deschisă. Adică te întrebi ce mai așteaptă sau ce mai are de rezolvat această persoană în perioada următoare. Probabil că nu te aștepți ca această persoană să se întoarcă cerându-și iertare de la tine. Poate că în același timp a trebuit să îi arăți că te-ai întărit, că nu te lași doborât sau doborâtă de situație. Sau poate că pur și simplu a trebuit să îți declari sus și tare valorile și principiile.
Adică există ceva ce te face să-ți dorești ca această persoană să nu-ți vadă vulnerabilitatea. Sau poate că pur și simplu te rogi să găsești puterea să continui într-un anumit fel. Și în același timp, această persoană e ca și cum ar trăi într-o noapte continuă, până și drumul tău pe care l-ar observa sau plecarea ta sunt pe timpul nopții. Asta înseamnă că persoana asta nu reușește să vadă cu adevărat ce se întâmplă cu el sau cu ea. Asta înseamnă o cantitate mare de confuzie, dar și o teamă foarte mare să ia adevărul în brațe. Preferă să-și spună că poate tu ai fost de vină, ascultătorule. Preferă să-și spună că tu ești bine și ți-ai revenit și ia uite, victoria e de partea ta, în loc să se uite la ceea ce a provocat cu adevărat. Și poate, iată, nu întâmplător, în mijlocul citirii avem doi îngeri. E ca și cum genul ăsta de situație are nevoie de o intervenție specială de undeva de sus. De ca și cum vă trebuie o colaborare serioasă cu divinitatea sau cu sinele vostru superior. Pare că aici sunt niște lucruri dincolo de înțelegerea voastră directă sau dincolo de puterile voastre. Poate că e genul de relație care v-a testat din toate părțile, v-a epuizat. Genul de relație în care ați născut și v-ați născut de mai multe ori și v-ați dezintegrat de mai multe ori. Pare genul de relație în care vă întrebați dacă e ceva mai mult decât ceea ce se vede. Gen, cine ne-a adus împreună și de ce? Ce avem de luat de aici? De ce a ieșit în felul ăsta? Sau de ce nu mă pot desprinde? Sau de ce nu închei încă, deși mi-am dorit să închei? Sau e ca și cum vă chinuie tot felul de întrebări. Răspunsurile nu sunt la îndemână și răspunsurile pe care voi le căutați nu cred că sunt la această persoană, pentru că spuneam, el sau ea, în primul rând, nu reușește să vadă ce se întâmplă în propria viață, în propriul psihic, în sentimentele sale, în relațiile sale. Pentru persoana asta lucrurile sunt fie aurii, strălucitoare, fie extrem de întunecate. Poate că mesajele pe care le-ați primit de la această persoană au fost pe rând: ești cea mai minunată persoană după care nu însemn nimic pentru mine. Cineva care ba se apropia excesiv, ba se îndepărta de nici nu-i mai vedeai urmă. Există aici ceva extrem ca manifestare și da, sunt niște dureri ale acestei persoane care, nefiind prelucrate la momentul potrivit, acum tind să se perpetueze în viața sa și în viața persoanelor cu care intră în contact. Haideți să vedem mai departe. Din acest tarot
tarotul spiritual. Pare că această persoană invidiază ceva la tine, ascultătorule, din punct de vedere financiar sau profesional. Poate că tu ai reușit să promovezi mai repede, poate că meritele tale sunt recunoscute, poate că te îndrepți către alt job, poate că faci ceva nou în afacerea ta. Există ceva ce această persoană observă și se leagă foarte bine treul ăsta de monede cu această carte a victoriei. E o activitate a ta care este observată îndeaproape de către această persoană, care și-ar dori să fie ca tine din punctul ăsta de vedere. Să aibă capacitatea ta de muncă sau dedicarea ta sau să aibă relațiile armonioase cu ceilalți, așa cum le ai tu, sau disciplina ta sau cunoștințele tale, da? Se poate aplica pe orice. Ceea ce observă această persoană este că tu lucrezi cu folos la un anumit proiect. Asta e ceea ce ne spune acest 3 de monede. Ceea ce tu observi la această persoană este carisma lui sau a ei, forța sa de a seduce, atractivitatea acestei persoane, dar și o anumită frivolitate pe care tu o percepi în legătură cu el sau cu ea. Din nou vă rog să-mi spuneți cum rezonează. În centrul conexiunii voastre, acest valet de monede, care de obicei este un student. Valetul ăsta de monede se duce la școală și vrea să învețe. Își dorește să învețe, își dorește să aplice ceea ce a învățat. Iar asta înseamnă că, da, conexiunea asta a venit cu foarte multe lecții pentru amândoi, dar nimeni până la urmă nu este obligat să ia 10 la examen. Adică poți să te pregătești și să iei o notă bună la examen, poți să te pregătești mai puțin să treci examenul ăla așa, cu o notă oarecare, poți să nu te pregătești, să nu iei examenul sau poți chiar să nu te prezinți la examen. Și întrebarea e de câte ori a fugit această persoană de la examen. Sau s-o fi prezentat fără pic de pregătire și, ce să vezi, rezultatul a fost pe măsură. Iar asta înseamnă că persoana asta nu reușește să învețe și să integreze acele lucruri noi care i-ar putea aduce schimbare. Pentru că impresia mea aici este că tu ai putea să dai o șansă acestei relații doar dacă această persoană s-ar schimba cu adevărat. Și poate că este ceea ce ai sperat îndelung. Și în același timp, pentru că avem, iată, Arhanghelul Mihail și Îngerul în centrul citirii, pot exista în anumite cazuri niște întorsături care par să fie orchestrate de o mână nevăzută. În anumite cazuri, nu în toate, pot interveni niște schimbări. Și cred că important este, ascultătorule, să urmărești acțiunile, să urmărești faptele. Pentru că ce reușește să vorbească vreodată mai convingător decât faptele unei persoane. Și zic fapte și pentru că avem două cărți aici cu energia monedelor, adică pământ, adică niște lucruri concrete. Explorăm mai departe. Da, părere de rău, în sfârșit părere de rău în energia acestei persoane. Împăratul care se așează aici în mijlocul citirii, tu care ești foarte, foarte pregătit sau pregătită să ripostezi dacă vei simți că se pune la cale vreun atac din partea acestei persoane,
Însă această persoană vine mai degrabă cu, iată, această cupă enormă a regretelor sale. Sau vine cu o cupă în care și-a plâns toate lacrimile. Ce să însemne oare asta? Asta s-ar putea să însemne că în lipsa ta, ascultătorule, s-ar putea să se trezească la realitate acea parte din persoana asta care a ținut-o prizonieră o vreme cam lungă, îndelungată. Asta înseamnă că, în ultimă instanță, în absența ta, sau în alte cazuri, de spaimă să nu te piardă cu totul, ar putea să existe un soi de revărsare emoțională din partea acestei persoane, adică să vină în contact cu ceea ce simte cu adevărat pentru tine și să recunoască o posibilă pierdere a ta, dar pe care nu și-o dorește. Și pentru că nu și-o dorește, să verse tot acest râu de lacrimi, să regrete niște lucruri pe care le-a făcut sau pe care nu le-a făcut în legătură cu tine, să exprime chiar, da, pentru că este o carte a emoțiilor profunde, să exprime chiar ceea ce are acolo în interior, deși, iată, avem acest împărat care nu prea lasă manifestările emoționale așa să se desfășoare din plin, însă aici, pentru o parte dintre voi, cred că există posibilitatea ca până la urmă această persoană să vină și să își exprime părerea de rău. Da? Să vedeți o persoană înlăcrimată care vă declară că nu își dorește să rămână fără voi, însă ce veți face cu lucrul ăsta este fix alegerea voastră, având în vedere ceea ce s-a întâmplat până acum, având în vedere ceea ce simțiți, având în vedere șansele pe care le mai dați sau nu acestei persoane. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Hai pe www.taroterapia.ro, descoperă cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia. Obiectivul acestui curs de tarot este ca tu să înveți în mod intuitiv, rapid și practic cum să interpretezi tarotul pentru tine și pentru alte persoane, folosind orice pachet de cărți de tarot. La finalul acestui curs vei ști cum să folosești tarotul într-un mod practic, vei căpăta o perspectivă nouă, utilă pentru a interpreta cărțile de tarot în orice arie care te interesează: dragoste, relaționare, profesie, bani, dezvoltare, creștere personală, decizii de zi cu zi și așa mai departe. Vei ști ce indicii rapide să cauți în cărțile de tarot pentru orice întrebare pe care o ai. Vei cunoaște nu doar semnificația tuturor cărților de tarot, dar vei ști să obții rapid mesaje esențiale din combinațiile dintre arcane. Vei avea o conexiune mai bună cu intuiția ta și un mod inedit de a observa lucrurile nevăzute. Vei avea la îndemână, oricând și oriunde, materialul complet pentru a repeta ceea ce ai învățat. Accesul tău la curs este nelimitat. Vei putea intra oricând în contact cu taroterapia pentru orice întrebare legată de acest curs sau de practica ta. Hai acum în comunitatea noastră pasionată de tarot și pregătește-te pentru o aventură fascinantă în universul arcanelor.